Oameni buni, vremea se mentolează din ce în ce mai tare și abia aștept să văd pe Facebook și pe Instagram și pe la televizor oameni care spun incredibil, este frig în noiembrie și decembrie, zău așa. Dar până atunci Ovrabia a venit la mine cu aceste două produse, cam târziu ce-i drept, însă este vorba de Galaxy Fit și Fit E, două fitness trackere de la Samsung, unul mai ieftin decât celălalt, pe care eu le-am testat, le-am desfăcut și am rămas cu o impresie puțin schimbată despre ceea ce înseamnă wearable Samsung. Dar nu trebuie să mă credeți pe cuvânt, hai să vedem despre ce este vorba și la sfârșit, evident, o să vă dați și voi cu părerea în secțiunea de comentarii de mai jos. A sunat exact ca finalul videoclipului, ăsta a fost review, gata. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. După ce desfacem cutiile, găsim papetăria aferentă, cartoane și două încărcătoare. Un încărcător cu Pogopin pentru cel mai ieftin, pentru Galaxy Fit E, și un încărcător wireless pentru Galaxy Fit normal sau Galaxy Fit HR de la Heartrate. Diferența de preț este considerabilă, iar Galaxy Fit E este un produs ceva mai ieftin și de aceea probabil vine și cu acești Pogopins. Dar trebuie să apreciez faptul că, spre deosebire de Xiaomi, nu trebuie să dau bandul jos din brățară. Să începem cu Galaxy Fit E, bandul de 135 RON. Acesta cântărește doar 15 grame și incorporează o baterie de 70 de mAh. Ecranul măsoară 0,74 inch în diagonală și folosește tehnologia PM OLED. Afișajul este monocrom și nu are suport touchscreen. Navigarea prin meniu făcându-se cu o atingere scurtă oriunde pe carcasă. Aceasta înregistrează șocurile foarte mici folosind accelerometrul încorporat. Acum hai să vorbim și despre Galaxy Fit normal, nu varianta E, ceea ce este un pic mai scumpă și oferă ceva mai multe lucruri, cum ar fi un ecran Super AMOLED de aproape 1 inch în diagonală, mai precis 0,95 inch. Nu știu cât de mult te-ar ajuta asta sau nu te-ar ajuta asta, dar este cu touchscreen. Deci poți să interacționezi cu el, ai un meniu stânga-dreapta și când dai în sus ai detaliile pentru meniul respectiv. Cumva e un pic peste mână dacă te-ai obișnuit cu Huawei Band sau cu Honor Band sau Xiaomi Band sau mai știu eu ce alte banduri pe care n-ai mai folosit până acum. Ce mi se pare foarte diferit este construcția. Acesta este făcut din aluminiu și are un finisaj foarte calitativ, pe care personal îl iubesc. De ce să mint? Este un pic mai greu decât ceea ce am mai folosit până acum și cumva îți dă sentimentul ăla de produs calitativ. Ce nu apreciez în schimb este poziționarea butonului. Este pe partea stângă. Cum te uiți la ceas. Ok, dacă îl ții la mâna dreaptă, apeși foarte ușor. Dacă îl ții la mâna stângă, trebuie să apeși așa cu degetul sau așa sau cumva mi-e peste mână și cea mai bună implementare mi se pare aceea să ai un buton aici, undeva pus, ai apăsat pe el, s-a aprins ecranul și cu asta basta. Ce am mai observat la această brățară este precizia cu care înregistrează mișcarea atunci când vrei să te uiți la ceas. Nu a dat fail niciodată, nu a dat rateu și cumva îmi place foarte mult acest lucru. Până și acum în mână, dacă o bruschez ca și atunci când mă uit la ceas, este foarte precisă și mi-afișează informațiile. Atâta timp cât ecranul este oprit, nu poți să interacționezi fără a apăsa acest buton sau fără a avea gestul de a te uita la ceas. Brățara este din silicon, nu este nimic nou sub soare și sincer nu sunt așa de impresionat. Este foarte greu de scos și de pus. De ce? Pentru că îți vine peste mână și nu e ca o brățară cu cataramă obișnuită. Practic trebuie să o bagi pe aici, pe dedesubt și după aia intră pe sub brățara mai scurtă și cumva te ciupești. Dacă ai păr pe mâini și ai părul mai mare decât la mine, s-ar putea să-l rupi și să te ciupească, ceea ce nu-mi place. Un alt aspect pe care l-am observat la această brățară și este foarte diferit față de ce am mai văzut până acum, poate asemănător cu Honor Band, dar acolo este un alt sistem în același principiu. Este vorba de această siguranță pe care o are atunci când vrei să dai brățara jos. Cumva intră cu slide, are două cleme, mai sunt două șuruburi aici. Mi se pare o chestie foarte complicată pentru un lucru atât de simplu. Și de ce spun pentru un lucru atât de simplu? Uite cum se scoate Galaxy Fit E. Exact ca Xiaomi, pur și simplu scoți din banda de cauciuc și cu asta basta. Personal nu am avut niciodată o problemă
ca atunci când îmi încordez încheietura sau fac orice altă mișcare mai dusă la extrem cu încheietura, să-mi cadă brățara de pe mână. Mulți s-au plâns de acest lucru cu brățările aftermarket, iar la Xiaomi-ul meu pe care nu l-am acum la îndemână, am pățit exact același lucru. Am o brățară de metal și în momentul în care ai flexat încheietura, a sărit brățara pentru că pune foarte multă tensiune. De ce am spus că ar putea exista o mică problemă? E bine, când te duci și faci exerciții și ești la sală și tragi de greutăți sau împingi sau mai știu eu ce alte exerciții faci tu, există posibilitatea să lovești brățara de diferite aparate. Și lucrul acesta se întâmplă și în viața de zi cu zi. Adică eu mi-am lovit ceasul de masă, de birou, de tocul de la ușă și așa mai departe. Cumva, mai devreme sau mai târziu, o să dai și cu bandul și există posibilitatea să rupi brățara. Și dacă ai rupt brățara, dar și sistemul de prindere care este încorporat în band în sine, e bine, va trebui să schimbi bandul. Asta nu-mi place, pentru că de ce mă obligă să cumpăr alt band pentru că am rupt brățara sau pentru că n-am avut grijă de ea. Mai ales când vine vorba de un produs care în teorie ar trebui abuzat, pentru că îl bagi sub apă, transpiri și așa mai departe. Acum, hai să vorbim și de funcțiile acestui band. Este rezistent la apă până la 5 atmosfere și poți înregistra tot felul de exerciții, de la alergat, la mers, la alergat pe bandă, la alergat cu bicicleta, la alergat cu bicicleta pe trainer și așa mai departe. Deci, la capitolul selecție pentru exerciții stăm foarte, foarte bine. Avem posibilitatea de a controla muzica sub o altă manieră pe care am observat-o până acum, dar este foarte greoaie această funcție. Nu știu de ce ia atât de mult să citească muzica de pe telefon care cântă și doar să dea next. Poate un update de soft va rezolva această situație. Ce îmi place la acest band și n-am mai observat la niciunul este posibilitatea de a avea quick replies pentru mesaje sau pentru oamenii care te sună și vrei să le respingi apelul. Așadar, mi se pare foarte interesant că am această funcție pe care la Xiaomi Mi Band 4 nu am văzut-o, nici la Honor Band 4 și la Honor Band 5 parcă n-am pus mâna pe el. Per total este o investiție destul de bună, un fitness band de la Samsung. Mi se pare că este o idee mai scump decât ceea ce oferă Xiaomi și Huawei, dar nu cu mult. Pentru a face setările inițiale ale acestui band îți trebuie aplicația de pe Play Store pe care trebuie să o descarci cu Galaxy Wearable. Mai este un plugin pe care îl descarci și pe acela. Deschizi Bluetooth-ul, deschizi locația și va recunoaște bandul. Dai un tap și cu asta basta. Foarte simplu și dacă vrei să faci mai multe setări avansate, dacă vrei mai multe watch face-uri, va trebui să gestionezi lucrurile direct din aplicație. De asemenea, dacă vrei să-ți înregistrezi somnul sau stresul sau apa pe care o bei, va trebui din nou să te folosești de Samsung Galaxy App. De ce? Pentru că acest band nu are o memorie foarte mare și nu poate să țină minte mai mult de 7 zile. Mă rog, cel puțin așa m-a anunțat pe mine, mi-a spus că dacă vreau să înregistrez chestii despre care vreau să știu peste 7 zile, să folosesc aplicația. Alte lucruri de apreciat la acest band: încărcarea wireless se prinde foarte ușor, se prinde magnetic. Apreciez extraordinar de mult acest lucru și probabil ăsta este și motivul pentru care costă o idee mai mult. Revin asupra calității construcției. Poate următorul model va avea o curelușă ceva mai calitativă. Eu nu sunt fan foarte mare silicon, dar poate alții nu au aceeași problemă pe care o am și eu, că să mă irit de la prostia asta de brățară. Nu este un produs rău, nu este un produs pe care să nu-l iei în considerare atunci când îți achiziționezi un fitness band, iar cele două calități pe care eu le apreciez foarte mult este încărcarea wireless, fără absolut nicio grijă, pur și simplu l-ai luat, l-ai pus, am exagerat acum, l-ai luat, l-ai pus și cu asta basta, s-a încărcat, și posibilitatea de a avea niște mesaje prestabilite pentru oamenii care îți dau SMS-uri sau pentru oamenii care te sună. Ai dat un tap și cu asta basta. Apreciez foarte mult acest lucru. Mi-aș fi dorit să existe această funcție și pe Galaxy Fit E, însă acela fiind mai ieftin, se rezumă doar la funcțiile de bază ale unui band și atât.
Cam atât pentru astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uitați să-ți dai cu părerea despre bandurile de la Samsung în secțiunea de comentarii de mai jos. Și apropo, stați aproape pentru că e pe țeavă videoclipul de la Xiaomi cu camera de 108 megapixeli.